Gata, frate. Ce zici, îți place? Nu prea să știi. Poftim? Ce-ai zis? Eu de Dave Frizerul vă fac să râdeți, iar voi mă susțineți. Dați-mi urmărire să meargă dramele mai departe. Dedei, unde-ai pierdut-o la bombă? Simt că nu-ți mai pasă de mine. Mă simțeam și eu cineva, pe acum mă tunzi ca la reducere. Serios? Știi cât de dezvii? O dată pe lună și tu spui că e special? Vin o dată pe lună, dar îți plătesc pentru o zi întreagă. Și cu băieții aia noi ce faci? Le dai numai cafele gratis. Poate te obișnui prea bine cu mine, Andrei. Am și o afacere de condus. Afacere? Eu am crezut că sunt unic pentru tine. Ești unic? Vrei să-ți fac și covor roșu? Da, vreau. Și vreau să-mi dai și cafea gratis, cum le dai băieților noi. Ce urmează? Face și ședințe foto. Bine, hai, rămâi după program. Îți fac pierdutul la bombă, dar să știi că e pentru ultima dată. Promiți? Promit. Perfect. Adu și cafeaua.